Rugăciune de seară. Doamne, acum când ziua este spre sfârșit și soarele încet apune, revarsă, Doamne, peste noi har și rugăciune și șterge ale mele fără de legi pe care le-am făcut cu fapta și cu gândul. Iar dacă am spus vreun cuvânt rău și am rănit vreun frate, te rog în rugăciune a-l purta și iartă-mi, Doamne, toată fapta, vorba și cuvântul. Dă-mi bucuria și iubirea Ta, să pot iubi și ierta pe cel ce mă rănește, așa precum, Părinte Sfinte, mă ierți și Tu de câte ori, eu, păcătosul, vin și mă închin în fața Ta și mă însemn cu sfânta-ți cruce. Iar din iubirea Ta cea sfântă, toarnă, Doamne, peste noi, din mare mila Ta, și fă-mi inima mai blândă, iar vorba, fă-mi-o dulce ca a Ta. Atunci când trebuie să vorbesc, vorbește Tu în locul meu, Iisuse. Luminează-mi mintea, să-ți înțeleg chemarea, să împlinesc prin fapte bune voia și cuvântul. Călăuzește-mi, Doamne, pașii spre împărăția Ta, că la Tine mi-e scăparea, bucuria, mângâierea, pacea și nădejdea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.